Bună seara, dragi telespectatori! Bine v-am regăsit! Sunt Cristina Pazurati și astăzi voi fi gazda dumneavoastră aici la Bijuterii TV. Să vedem cu ce bijuterii începem. Vedeți tot ce avem aici pe masă și nu doar pe masă, deci toate vor fi pentru dumneavoastră, dar să vedeți cu ce începem. Mare atenție, o să le iau mai îndeaproape, să le vedeți, să le analizați pe toate cele mai frumoase ceasuri care le-am avut de până acum. Așa că pentru toate aceste 3 ceasuri veți avea prețul pe micile ecrane, deci doar acestea 3, 1, 2 sau 3, acestea două vor fi un alt preț. Haideți să vedem ce preț ne oferă Pedro, pentru că Pedro este în această seară alături de noi. El ne va oferi cele mai bune prețuri. Deci avem 3 ceasuri placate cu aur galben. Prețul pentru început nu știu care este prețul final, dar mi s-a spus că vom avea o reducere de senzație. Așa că avem 3 ceasuri placate cu aur galben, 3 designe diferite. 3 designe diferite, uitați-vă la primul, deci avem o formă ovală și această brățară este deosebită de frumoasă. Uitați-vă la acest design, este un pic mai încusă, dar arată perfect. Deci este un design modern. Cel de-al doilea, dacă vă observați în interior, avem acest argintiu, o culoare argintie, deci are o strălucire nespusă, dar nu avem cristale, dar arată deosebit de frumos. De asemenea, uitați-vă la această brățară, un alt design. Și cel de-al treilea design, cel de-al treilea ceas, deci aceeași brățară ca și la primul, doar o mică diferență între această formă. Și pentru aceste 3 ceasuri veți avea un preț, doar trebuie să spuneți la colegii mei de la call center, deci numărătoarea începe 1, 2 sau 3, deci spuneți numărul unora din aceste ceasuri care vă place mai mult, iar celelalte două, mai avem 2, acesta este un ceas unisex, aici nu avem limită de vârstă, nu avem limită de sex, deci poate fi purtat atât de domni cât și de doamne. Uitați-vă la acest design, iar celălalt, cel de-al 5-lea, deci un ceas placat cu aur roz de 18 carate. De asemenea, uitați-vă la această brățară plină cu cristale. Deci de aceea prețul va fi separat pentru acestea două, va fi un alt preț, dar va trebui să întrebați de cât sunt mai scumpe, sunt mai mari și mai frumoase. Deci în dependență ce vă doriți dumneavoastră, dacă vă doriți ceva mai micuț, ceva care să purtați în fiecare zi, atunci optați pentru primele 3. Dacă vă doriți ceva care să scoateți în valoare, deci să fiți mai prezentabili sau să mergeți, aveți o întâlnire importantă, atunci vă propun să luați acestea. Plus, ceasul unisex este unicul care pot profita și domnii, așa că mare atenție pentru dumneavoastră, acesta este ceasul perfect. Comandați la numărul 031-821-0111. Acesta este numărul nostru de telefon și nu va trebui să plătiți nimic în momentul când faceți comanda. Veți plăti doar în momentul când aceste bijuterii, unul din aceste 5 ceasuri sau în dependență câte veți comanda, vor fi acasă la dumneavoastră. Când poștașul va bate cu comanda la ușa dumneavoastră, doar atunci veți plăti, nu cu cardul, nu avem nevoie de carte de credit, deci veți plăti cash, prețul final care o să-l vedeți în scurt timp. Termen de returnare aveți 30 de zile, nu aveți absolut nimic de pierdut. O să dau start apelurilor dumneavoastră în scurt timp. Până atunci analizați pentru a nu rata una din aceste oferte. Deci 5 ceasuri superbe, 5 ceasuri din colecția de vară. Așa că să vedem care este prețul. 499, 239 și nu este reducerea finală, 151. Așa că, dragii mei, acest preț este pentru primele 3 ceasuri, iar celelalte două aveți posibilitatea să întrebați prețul colegii mei de la call center. O să vă răspunde cu mare drag, așa că de aici începe numărătoarea. Deci dacă doriți să comandați, acesta este primul număr, 2, 3,
4 sau 5. Astfel spuneți colegilor mei la call center ca să înțeleagă. 22 de ceasuri avem în acest moment. Să vedem cine va profita. Am dat start apelurilor dumneavoastră. Liniile sunt deschise. Aveți posibilitatea să comandați 5 ceasuri de lux, 5 ceasuri superbe, în special acestea două care trebuie să întrebați prețul. Da, este un preț diferit, dar uitați-vă, sunt mult mai mari, sunt mult mai masive, dar mare atenție, nu este prețul final. Prețul final este 136 de lei pentru primele 3 ceasuri care le vedeți aici. Deci aveți posibilitatea să alegeți unul la doar 136 de lei. 11 mai avem în acest moment în stoc, așa că trebuie să vă grăbiți pentru că am dat deja start apelurilor dumneavoastră și avem foarte multe bijuterii. V-am arătat tot ce este pe masa mea și nu doar pe masă, mai am multe bijuterii care o să vă le prezint un pic mai târziu. Dar până atunci profitați de prima ofertă, 5 ceasuri extraordinare. Deci acum depinde de dumneavoastră care vă place mai mult. Aveți posibilitatea să le alegeți 1, 2, 3, 4 sau 5 ceasuri. Ultimele două sunt cele mai de lux, cele mai mari și mai spectaculoase ceasuri. Dacă doriți ceva mai cu un plus mai mare, cu un plus mai mare de greutate, cu un plus mai mare de strălucire, așa că optați pentru cele două. Iar dacă doriți ceva mai feminin, mai finuț, atunci profitați de primele 3. Aveți posibilitatea să alegeți unul la prețul final de 136 de lei. Acesta este prețul și mai avem decât 4 oferte pentru dumneavoastră, din fiecare ceas câte 4, așa că trebuie să vă grăbiți. Notați-vă codul 5331, acesta este codul, numărul de telefon îl vedeți pe ecrane. Apelul este cu tarif normal și mai avem decât 3 oferte, 3 șanse pentru dumneavoastră. Care este preferatul dumneavoastră? Acela aveți posibilitatea să-l alegeți, așa că nu mai stați pe gânduri, nu aveți absolut nimic de pierdut decât să câștigați, să achiziționați un ceas superb, un ceas de calitate la un preț minim posibil, un preț care nu-l găsiți în magazine, pentru că pentru un simplu ceas veți plăti un preț dublu, triplu. Aici aveți 5 ceasuri care ultimul este placat cu aur roz, trendul anului 2017. Uitați-vă ce design, cât de mare este. Iar celelalte 4 sunt toate placate cu aur galben de 18 carate. Era acesta, numărul 4, deci este un ceas unisex. Uitați-vă cât de spectaculos, deci vedeți tot mecanismul, deci în afară este expus în exterior pentru a face senzație. Dar din păcate numărul 3, acesta nu mai aveți posibilitatea să profitați. Acesta nu mai este și acesta, deci numărul 4 și numărul 3 nu mai aveți posibilitatea să profitați. Doar acestea, primele două și ultimul mai aveți o singură șansă. Așa că o să încerc să nu le mai vedeți, pentru că nu mai sunt, dragii mei. Mai aveți numărul 1, numărul 2 și numărul 5, deci avem doar 3 ceasuri rămase. Dragii mei, notați-vă codul 5331, acesta este codul, iar noi trebuie să mergem mai departe să vedem promul nostru Afrodita Collection. Dragii mei, acea zeiță a frumuseții, deci un spectacol, pur și simplu. Uitați-vă la aceste cristale, la acest roșu. Fiți și dumneavoastră o zeiță, dar vă rog să nu comandați, să nu sunați în acest moment pentru a nu bloca liniile. Aveți posibilitatea în acest moment să comandați acest lanț de 53 de centimetri, 983 este prețul pentru început. Prețul nu este prețul final, nici acesta. Prețul final 109 lei, dragii mei, este cel mai bun preț de până acum. Și uitați-vă, mai aveți o brățară, deci este un set unisex, un set care aveți posibilitatea să profitați la maxim de el, să profitați de această frumusețe, de această culoare. Deci foarte multe persoane, deci sute de persoane din România deja au comandat acest set. Este setul care a intrat în istoria
Bijuterii TV și dacă analizați bine mai multe videoclipuri la toate vedetele, nu contează din toată lumea, veți vedea un astfel de design, dar dumneavoastră nu plătiți acel preț care l-au plătit ei, dumneavoastră plătiți 109 lei doar în acest moment, doar în momentul când vă ofer această oportunitate. 983 veți plăti mâine, 983 veți plăti după emisiune, dacă nu profitați de oferta care vă oferim în acest moment, 109 lei. Acesta este prețul final, 8534, acesta este codul și haideți, dragii mei, să profităm, haideți să simțim acea plăcere. Deci, uitați-vă, a venit și vara, deci avem posibilitatea să purtăm aceste bijuterii, să ne dea acea culoare. Deci nu mai avem atâtea haine pe noi și în special pentru domni aveți posibilitatea să profitați și să achiziționați și dumneavoastră un set perfect, pentru că nu avem foarte multe bijuterii pentru domn, dar acesta este unul dintre care aveți posibilitatea să puneți mâna. Și uitați-vă, ultimele 5 șanse, acum sau niciodată, o brățară plus un lanț sunt aici în fața dumneavoastră pentru a nu vă lăsa să ratați această ofertă. Deci, dragii mei, 4 șanse ne-au mai rămas în acest moment. Doriți să ratați o astfel de ofertă? Sunt sigură că nu doriți. Iar dacă nu doriți, ce trebuie să faceți din partea dumneavoastră? Avem nevoie decât un nume, un număr de telefon, o adresă ca să vă putem livra comanda. 031810111 este numărul nostru de telefon, apel cu tarif normal și nu plătiți în momentul, nu plătiți în acest moment când comandați, plătiți doar în momentul când bijuteriile sunt în mâinile dumneavoastră. Și ultimele 2 șanse, doar 2 șanse rămase, deci haideți să facem minimul efort. Noi am făcut maximul efort să vă readucem acest set, iar dumneavoastră trebuie decât să sunați și să comandați. Aveți termen de returnare 30 de zile. 983, acesta este prețul real. Astăzi plătiți decât 109 lei pentru ultimele 2 șanse, pentru ultima șansă. Din păcate, ultima șansă, un set placat cu aur galben, un set unisex, care aveți posibilitatea doar o singură persoană să puneți mâna în acest moment. Doar unul a rămas în stoc și mergem mai departe la următoarele noastre produse. Până atunci, profitați și notați-vă codul 8534. Acesta este codul brățară, această brățară superbă, deci o primiți gratuită, plătiți 0 lei, 0 bani, așa că notați-vă codul. Felicitări, noi trebuie să mergem mai departe la următorul nostru produs. Haideți să vedem încă o dată, să nu uităm de acest promo, deci un set deosebit de frumos, un set care încă nu aveți posibilitatea să profitați de această ofertă, dar aveți posibilitatea să profitați de această cruce. $590 este prețul pentru început, 119, dar nu este prețul final, prețul final 50. Dragii mei, 50, această cruce, deci crucea Vatican, și mai am o surpriză foarte mare pentru dumneavoastră, așa că să vedem ce avem aici. Deci, dragii mei, analizați, aveți 14 iconițe